Doamnelor și domnilor, e timpul să facem niște magie. Suntem live în fața unui public viu și fără probleme de vedere, în mare parte, care pot garanta că toate trucurile sunt reale și needitate. Ne vedeți bine? Da! Da? Perfect! Să sperăm că nu i-ați văzut pe magicienii Penn and Teller efectuând acest truc. Invitatul meu vă va prezenta pachetul lui de cărți plutitoare. Știu ce credeți. Poate am pus un arc mic sub carte. Ar fi prea simplu și oricum nu avem buget pentru arcuri mici. Acum știu ce credeți, că probabil a lipit-o cu ceva, probabil că a scuipat în palmă. Doamnelor și domnilor, țin să vă asigur că invitatul meu nu e genul ăla de băiat. Nu și-ar scuipa niciodată în palmă, nu? Uitați-vă la el. Uitați-vă la el ce față de om educat are. Cum vă gândiți că ar putea să facă așa ceva? Rușine să vă fie! Domnilor! Ia! Doamnelor și domnilor, următorul truc. Incredibila cărămidă zburătoare. Uitați-vă, abia o ține să nu decoleze. Fantastic, știu ce credeți, probabil l-am legat pe Bogdan Cotleț de tavan pentru că e slăbănoc și l-am pus să tragă de ea cu oață de pescuit. Dar nu este legată cu nimic. Extraordinar! Sau acum credeți că probabil l-am pus pe Angel să o umfle cu heliu, cu fâlcii lui puternice? Ar fi fost prea simplu, într-adevăr, dar uitați o singură chestie. Niciunul dintre noi nu are asigurare medicală! Doamnelor și domnilor, cărămida tocmai a trecut prin tavan și zboară spre cosmos! Asta este! Și acum priviți această păpușă anatomic corectă. Priviți-o cum dansează mai ceva ca Bianca Drăgușanu și are și mai puțin plastic. Așa. Oare cum am realizat această magie incredibilă, doamnelor și domnilor? Cum am făcut să păcălim gravitația? Nimeni nu știe, doamnelor și domnilor. Dar vom afla curând. Da. Doamnelor și domnilor, până-mi vine mie sângele la loc în cap, vedeți un sketch cu... habar n-am.